Maica mea este puțin boschetară. Ioi, fata lui Dumnezeu. Trăiesc cu taică-mă eu. Mă, nesimțitule, bă, viteză, bă, cum să râzi la așa ceva? Bă, nu ți rușine, bă, boschetarul pulii. Bă, handicapatule, buiga ce ești. Mă, ți-o zis fata asta, mă, că efectiv, mai că să ai puțin boschetară și tu te râzi ca ultimul prost. Uite-te la tine, bă, fraiere, nu te râde. Ce te râzi, coaie, ce prost ești, nu te pula mea. Maica mea este puțin boschetară. Ioi, fata lui Dumnezeu. Trăiesc cu taică-mă eu. Mă, nesimțitule, bă, viteză, bă, cum să râzi la așa ceva? Bă, nu ți rușine, bă, boschetarul pulii. Bă, handicapatule, buiga ce ești. Mă, ți-o zis fata asta, mă, că efectiv, mai că să ai puțin boschetară și tu te râzi ca ultimul prost. Uite-te la tine, bă, fraiere, nu te râde. Ce te râzi, coaie, ce prost ești, nu te pula mea. Maica mea este puțin boschetară. Ioi, fata lui Dumnezeu. Trăiesc cu taică-mă eu. Mă, nesimțitule, bă, viteză, bă, cum să râzi la așa ceva? Bă, nu ți rușine, bă, boschetarul pulii. Bă, handicapatule, buiga ce ești. Mă, ți-o zis fata asta, mă, că efectiv, mai că să ai puțin boschetară și tu te râzi ca ultimul prost. Uite-te la tine, bă, fraiere, nu te râde. Ce te râzi, coaie, ce prost ești, nu te pula mea. Maica mea este puțin boschetară. Ioi, fata lui Dumnezeu. Trăiesc cu taică-mă eu. Mă, nesimțitule, bă, viteză, bă, cum să râzi la așa ceva? Bă, nu ți rușine, bă, boschetarul pulii. Bă, handicapatule, buiga ce ești. Mă, ți-o zis fata asta, mă, că efectiv, mai că să ai puțin boschetară și tu te râzi ca ultimul prost. Uite-te la tine, bă, fraiere, nu te râde. Ce te râzi, coaie, ce prost ești, nu te pula mea. Maica mea este puțin boschetară. Ioi, fata lui Dumnezeu. Trăiesc cu taică-mă eu. Mă, nesimțitule, bă, viteză, bă, cum să râzi la așa ceva? Bă, nu ți rușine, bă, boschetarul pulii. Bă, handicapatule, buiga ce ești. Mă, ți-o zis fata asta, mă, că efectiv, mai că să ai puțin boschetară și tu te râzi ca ultimul prost. Uite-te la tine, bă, fraiere, nu te râde. Ce te râzi, coaie, ce prost ești, nu te pula mea. Maica mea este puțin boschetară. Ioi, fata lui Dumnezeu. Trăiesc cu taică-mă eu. Mă, nesimțitule, bă, viteză, bă, cum să râzi la așa ceva? Bă, nu ți rușine, bă, boschetarul pulii. Bă, handicapatule, buiga ce ești. Mă, ți-o zis fata asta, mă, că efectiv, mai că să ai puțin boschetară și tu te râzi ca ultimul prost. Uite-te la tine, bă, fraiere, nu te râde. Ce te râzi, coaie, ce prost ești, nu te pula mea. Maica mea este puțin boschetară. Ioi, fata lui Dumnezeu. Trăiesc cu taică-mă eu. Mă, nesimțitule, bă, viteză, bă, cum să râzi la așa ceva? Bă, nu ți rușine, bă, boschetarul pulii. Bă, handicapatule, buiga ce ești. Mă, ți-o zis fata asta, mă, că efectiv, mai că să ai puțin boschetară și tu te râzi ca ultimul prost. Uite-te la tine, bă, fraiere, nu te râde. Ce te râzi, coaie, ce prost ești, nu te pula mea. Maica mea este puțin boschetară. Ioi, fata lui Dumnezeu. Trăiesc cu taică-mă eu. Mă, nesimțitule, bă, viteză, bă, cum să râzi la așa ceva? Bă, nu ți rușine, bă, boschetarul pulii. Bă, handicapatule, buiga ce ești. Mă, ți-o zis fata asta, mă, că efectiv, mai că să ai puțin boschetară și tu te râzi ca ultimul prost. Uite-te la tine, bă, fraiere, nu te râde. Ce te râzi, coaie, ce prost ești, nu te pula mea. Maica mea este puțin boschetară. Ioi, fata lui Dumnezeu. Trăiesc cu taică-mă eu. Mă, nesimțitule, bă, viteză, bă, cum să râzi la așa ceva? Bă, nu ți rușine, bă, boschetarul pulii. Bă, handicapatule, buiga ce ești.
Mă, ți-o zis fata asta, mă, că efectiv, mai că să ai puțin boschitară și tu te râzi ca ultimul prost. Uite-te la tine, bă, fraiere, nu te râde! Ce te râzi? Coaie, ce prost ești, nu te pula mea. Maică mea este puțin boschetară. Ioi, fata lui Dumnezeu. Trăiesc cu taică-mă eu. Mă, nesimțitule, bă, viteză, bă, cum să râzi la așa ceva? Bă, nu ți rușine, bă, boschetarul pulii. Bă, handicapatule, buiga ce ești. Mă, ți-o zis fata asta, mă, că efectiv, mai că să ai puțin boschitară și tu te râzi ca ultimul prost. Uite-te la tine, bă, fraiere, nu te râde! Ce te râzi? Coaie, ce prost ești, nu te pula mea. Maică mea este puțin boschetară. Ioi, fata lui Dumnezeu. Trăiesc cu taică-mă eu. Mă, nesimțitule, bă, viteză, bă, cum să râzi la așa ceva? Bă, nu ți rușine, bă, boschetarul pulii. Bă, handicapatule, buiga ce ești. Mă, ți-o zis fata asta, mă, că efectiv, mai că să ai puțin boschitară și tu te râzi ca ultimul prost. Uite-te la tine, bă, fraiere, nu te râde! Ce te râzi? Coaie, ce prost ești, nu te pula mea. Maică mea este puțin boschetară. Ioi, fata lui Dumnezeu. Trăiesc cu taică-mă eu. Mă, nesimțitule, bă, viteză, bă, cum să râzi la așa ceva? Bă, nu ți rușine, bă, boschetarul pulii. Bă, handicapatule, buiga ce ești. Mă, ți-o zis fata asta, mă, că efectiv, mai că să ai puțin boschitară și tu te râzi ca ultimul prost. Uite-te la tine, bă, fraiere, nu te râde! Ce te râzi? Coaie, ce prost ești, nu te pula mea. Maică mea este puțin boschetară. Ioi, fata lui Dumnezeu. Trăiesc cu taică-mă eu. Mă, nesimțitule, bă, viteză, bă, cum să râzi la așa ceva? Bă, nu ți rușine, bă, boschetarul pulii. Bă, handicapatule, buiga ce ești. Mă, ți-o zis fata asta, mă, că efectiv, mai că să ai puțin boschitară și tu te râzi ca ultimul prost. Uite-te la tine, bă, fraiere, nu te râde! Ce te râzi? Coaie, ce prost ești, nu te pula mea. Maică mea este puțin boschetară. Ioi, fata lui Dumnezeu. Trăiesc cu taică-mă eu. Mă, nesimțitule, bă, viteză, bă, cum să râzi la așa ceva? Bă, nu ți rușine, bă, boschetarul pulii. Bă, handicapatule, buiga ce ești. Mă, ți-o zis fata asta, mă, că efectiv, mai că să ai puțin boschitară și tu te râzi ca ultimul prost. Uite-te la tine, bă, fraiere, nu te râde! Ce te râzi? Coaie, ce prost ești, nu te pula mea. Maică mea este puțin boschetară. Ioi, fata lui Dumnezeu. Trăiesc cu taică-mă eu. Mă, nesimțitule, bă, viteză, bă, cum să râzi la așa ceva? Bă, nu ți rușine, bă, boschetarul pulii. Bă, handicapatule, buiga ce ești. Mă, ți-o zis fata asta, mă, că efectiv, mai că să ai puțin boschitară și tu te râzi ca ultimul prost. Uite-te la tine, bă, fraiere, nu te râde! Ce te râzi? Coaie, ce prost ești, nu te pula mea. Maică mea este puțin boschetară. Ioi, fata lui Dumnezeu. Trăiesc cu taică-mă eu. Mă, nesimțitule, bă, viteză, bă, cum să râzi la așa ceva? Bă, nu ți rușine, bă, boschetarul pulii. Bă, handicapatule, buiga ce ești. Mă, ți-o zis fata asta, mă, că efectiv, mai că să ai puțin boschitară și tu te râzi ca ultimul prost. Uite-te la tine, bă, fraiere, nu te râde! Ce te râzi? Coaie, ce prost ești, nu te pula mea. Maică mea este puțin boschetară. Ioi, fata lui Dumnezeu. Trăiesc cu taică-mă eu. Mă, nesimțitule, bă, viteză, bă, cum să râzi la așa ceva? Bă, nu ți rușine, bă, boschetarul pulii. Bă, handicapatule, buiga ce ești. Mă, ți-o zis fata asta, mă, că efectiv, mai că să ai puțin boschitară și tu te râzi ca ultimul prost. Uite-te la tine, bă, fraiere, nu te râde! Ce te râzi? Coaie, ce prost ești, nu te pula mea. Maică mea este puțin boschetară. Ioi, fata lui Dumnezeu.
trăiesc cu taică-mă eu. Mă, nesimțitule, bă, viteză, bă, cum să râzi la așa ceva? Bă, nu ți rușine, bă, boschetarul pulii. Bă, handicapatule, buiga ce ești.